Efectiv, azi ne jucăm Roblox. Vreau să intru pe sora mea să văd ce se joacă. Dar aparent. Ok. Ultimul video de pe acest canal. Ultimul și efectiv nu o să ne jucăm. Revin eu când îmi are minigame-ul. Da, ne jucăm un Tycoon. Cum să nu? Adică, de ce nu? Da, știu să mai fac videoclipuri, nu e chiar ultimul. Voi avea și telefonul, deci canalul ăsta va fi părăsit. Un prieten de-al meu mi-a cercetat canalul de YouTube. A vrut să-i zic canalul meu de YouTube ca să îl ia, adică n-are ce să fac altceva. Îți dai seama. Ok, 2 minute, am zis 9 minute, episodul ăsta va dura. Unii dintre voi poate v-ați dorit să mai postez un nou episod. Da, din păcate canalul meu de YouTube va fi șters, o să mă apuc eu de un alt canal nou. Dar că acum, dacă văd că v-ar place, dar vreau să mai fac episoade. Fac videouri doar pentru că fac asta, o să stric telefonul, dar ce contează, sunteți abonații mei, trebuie să vă respect. Cât de nașpa se văd buniții acolo sus. And do you really love me? Lol, ce tare. Bluestone. Hai să luăm la normal, ce ziceți? Nu cred că e idee bună ăla să luăm asta normal. Gata. 5 minute. Ia, normal, ce-mi pică din el? LOL? Ce tare, n-am știut asta. A meritat, zic eu. Să știi că a meritat. Dar din păcate
fac live doar la 1000 de abonați, iar nimeni nu vrea să facă abonații, deci nu o să mai fac live. Din cauza că nimeni nu vrea să-mi fac odată 1000 de abonați ca să pot să fac live, din cauza că știu că îmi spuneți acum că sunt prost și fraier. Știu, e adevărat, sunt prost și fraier. Dar asta nu trebuie, nu înseamnă că trebuie să apăsați ăla. Like dacă mai vreți episoade, subscribe dacă vreți live. Dacă nu vreți live, dați like. Dacă nu vreți nici like, nici live, scrieți în comentarii că sunt fraier și sunt prost. Lulu, mi bat, mi bat atât sus, niam. Asta e sora mea, în caz că nu știați, și sora mea să joacă Roblox. Ce nesimțită e sora mea. Mamă, ce nesimțită e. Ok. Vreau să certesc la sora mea. Vreau la ea înăuntru. Dar cam atât a fost acest episod. Sper că nu v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, nu lăsați nimic și ne vedem data viitoare. Pa, pa!